Salutare, dragi prieteni! Bine ați venit pe acest canal de YouTube. De această dată suntem cu Petruș, jucăm Roblox. Salut! Un cum se numește? Un hobby. Și ți-am luat înainte. I-am dat și eu drumul la filmare. Opa, lagul ăla blană. Blană de raton. Wow. A venit un scheleton și l-am întrebat: unde-i blana de raton? Da, eu nu pot să trec. De asta? Am foarte mult lag. Adică, uite că nu mai am lag. Supă e puțin. Gata, uite că e mai bine. Nu știu pe ce apăs de mi-apare asta pe ecran. Opa, Unde ești? în față, la cadele. Am trecut de la cadele. Nu se poate. Ha. Nu se poate. Sunt înaintea ta. Da, și parcă vezi că pici. Ei, asta e acum. E picat și eu, ca tot omul. Bă, Cred că nu există un om să termine acest joc fără să piardă cel puțin o dată. Să moară. deci eu nu pot. Eu fac șmecherie aici. Opa, n-ai voie. O să revin și eu când o să pot să trec de asta. Mamă, deci cred că o să punem la pauze la hobby-ul ăsta. De până acum n-am pus nicio pauză. Bine, tu ai pus una de început, cum ar veni aia, nu se pune și una acum. Aolo, nu pot să trec de aia. Ce le văd? Ăsta, Zi numărul. 45. Nu, am trecut de el. Sunt la runda a doua, cum ar veni, la etajul 2. Tu la cât ești? La etajul 2, la 50. Da? Dar nu știu pe ce trebuie să calc. Pe ăla să ne atinge albul. Să nu ating albul? Da. Nu înțeleg. Bine. Să sari pe scurt. Aha. Da, uite că merge. Aici nu vreau să zic și nici nu vreau să vezi. O să dau gemuri. Dai gemuri? Da. Nu pot să trec. Da, câte gemuri costă? Să treci. Nu spun. Deci cine a făcut mapa asta are răbdare mare. Da. Ai aprins filmarea? Să nu uiți. Să nu uiți să o aprinzi. Nu știu, mi-am cărcat cu telefonul. Am și revenit. Opa. Sper să pot. Nu. Deci nu cred. Ce ai făcut? Imposibil să treci pe nivelul 46. Da. Puțin lag. Eu sunt cu telefonul încărcat și nu prea mi încarc. Face cam multe filmări. Acum îl creez și eu pe el. Mă și joc în același timp. Opa, așa, trebuie să mă mișc puțin. Sunt la 55. A venit lagul ăla blană peste mine. 55, atât de repede am avansat. Eu nu pot să trec de 46. Eu nu știu pe ce trebuie să calc. În fine, cred că pe la roșu n-am voie. Și am... Stai, că tot n-am înțeles aici. Trebuia să calc pe la alb? Wow. Nu trebuia pe la alb. Yes. Unde ești? La 47. Nu cred. Nu-i trecut? Nu putem să trec de 46. Eu sunt la 60. Adică super ușoare nivelele la runda acum ar veni a doua. Da. Super. Ce? De cât filmezi? De cât timp filmezi tu? De 3 minute. Și ești la levelul? Bine că noi am început de la vreo și 41, cam așa, deci n-am trecut foarte multe levele. Eu am trecut fix 20. Eu nu pot nici, nu prea pot să trec de 61. Dar am trecut totuși. Tu ești... nu mai pot. Tu ești la 61. Da. Wow. Serios. Noob? Da.
Bă, dar eu mi-activez petul. Eu l-am activat, dar na, cred că era la când am activat și nu mai merge. Nu știu ce tot apăs, că mi-apare astea pe ecran. 2. În sfârșit. Acolo sunt eu, la For 2. Ce point am picat? Da, e nașpa așa. Dacă câteodată Oh, ai... Eu, dar trebuie să fie un pic mai aproape, să nu fie gen... Nu mă enervează petul ăsta. Da, te încurc într-un fel. Bă, ce tot apăs, că nu mai pot. Uite. Deci nu știu pe ce apăs. Sui pe portal. Da, știu. Nu am văzut că se... Aola. O să revin. Eu nu pot.